Cea mai intimă cabană pentru cupluri. O oază din lemn, sticlă și liniște, în mijlocul zăpezii. Fără vecini, doar noi doi. Și Ted. Uneori, cele mai speciale zile sunt cele în care nu faci nimic. Doar ești, împreună. Dacă vrei o escapadă romantică în doi, aici poate fi locul perfect. Are tort un măr de data asta. Cândva, când o să vă abonați destui, de asta ne luăm clar. Iarna n-am avut parte de așa ceva. Uitați ce vreme frumoasă este, nu vă lăsați păcăliți, este 6 aprilie și noi plecăm la cabană, la munte, cu blăniță, cu gecuță, dar o să vedeți de ce imediat. Bai, uite că acolo să ajungem numai cu 4x4. Aparent astăzi ninge, deci neapărat să ajungi cu 4x4 și avem niște prieteni foarte dragi, Paul și Alina, Dumnezeu să vă dea sănătate, care ne împrumută bijuteria familiei lor să ne ducem cu ea sus la cabană. Mulțumim! Ioi, greu când e o mașină din asta Prea bună. ea bună, cât apartamentul tău, dacă nu mai mult, și te plimbi cu ea pe străzi. Deja se schimbă anotimpul. Pare că ar fi noiembrie, nu aprilie. Și mai avem până la cabană 9 km și îi facem în 35 de minute. Doamne ferește ce drum! Nu-i rău așa drumul, doar că e zăpadă mare. Adică nu-s grob, vedeți că e destul de drept drumul. E zăpadă. Cum? Paule, să-ți dea Dumnezeu sănătate și tot ce ai nevoie. Bombă mașina asta, deci se conduce singură, urcă singură pe aici, n-are nicio treabă. No. Cândva, când o să vă abonați destui, de asta ne luăm clar. Nu știu dacă 10 ani de acum încolo, dar ne-am luat. Am ajuns acolo intrarea. Aici am lăsat mașina. Doamne, e un frig și un vânt de numai. Am ajuns! Doamne, cât de frig e, deci este aprilie și sunt minus 6 grade cu vânt. Zicea cu weather că sunt minus 15 grade. Hai să intrăm în cabană. Hai să vedeți cum arată superba la cabană la care am venit. Se numește celebra și instagramabilă cabană Greenwood. Suntem ca prăpădiții, în formație completă și suntem la Greenwood Cabin din Măguri Răcătău. Da, bine, hai să vedeți, nu-i mare lucru, dar e superb. Deci noi cred că n-am avut niciodată un asemenea view. Ăsta e view pe care ți-l oferă cabana. Avem aici o mică bucătărie în care trebuie să-ți gătești, că ghiși ce nu ai altceva ce mânca. Totul foarte vintage, drăguț. Frigiderul ăsta frumos, negru de la Smeg. Patul ăsta superb. Deci, uite ce trebuie. Avem acolo un videoproiector și aici putem să dăm jos și să ne bucurăm de un film de seară. Și l-avem pe Ted, că aici ai voi cu căței. Putem să ne facem și foc în șemineu, însă avem sus un aer condiționat care face căldură. Și pe pompe de aer. Da, am înțeles. Pompe de căldură. Pompe de căldură sistemul. Și asta e baia. Avem aici o cadă superbă din aia instagramabilă cu vedere again către valea asta superbă. Sper că se aud și scârțiturile, efectiv e sunetul ăla. Super. Și aici lângă avem Sfântul Tron, un duș foarte frumos acolo, iar afară avem o terasă, aici cu un grătărel și cu un jacuzzi. Asta mănâncă zăpadă. Nu e nimic, că e prima dată când vede zăpadă. E prima lui zăpadă, în viața lui nu mai văzut zăpadă, nu de altceva, dar și pentru noi sezonul ăsta e prima zăpadă de anul ăsta. Activități de cabană. Ce să faci dacă vin la cabană în aprilie și ninge? Te de aici plânge că vrea și el afară. Dar înainte l-a dus afară și
sărăcuțul. Îi ajunge zăpada asta până la genunchi. La un moment dat a înghețat. Stătea cu piciorul sus. Nu mai voia să calce în zăpadă, dar el totuși ar vrea afară. Pe scurt, Greenwood Cabin este și pet friendly. Aprilie! O dimineață normală de aprilie. Da, e superb. Deci, cred că nu se putea mai bine să venim aici. Atâta tot că, gândiți-vă că e aprilie și a fost numai minus 10 grade azi noapte. Eu m-am trezit acum să fac foc. Au mers toată noaptea aerul condiționat de acolo de sus. Pe 30 de grade și tot e frig acum. Și focul a fost făcut seară până s-a stins focul, mers. Adică era locuit bine. E friguț, în caba asta fiind sticlă, adică aproape 360. Poate și cu stângurile astea se pierd. Nu știu, se pierde multă. Da. Da, și Ted s-a pus pentru prima dată cu noi în pat să doarmă. El de obicei doarme în pătuțul lui acasă și l-a venit și s-a pus fața lângă mami. Era frig și el. Winter is coming. Și ziua lui. La mulți ani, Ted, la mulți ani, mami. Ce ai tu sărbătorit lui mama? Teddy astăzi împlinește cât? Cât împlinește Teddy al nostru? 1. Iată, ai 1. Și astăzi e sărbătorim ziua lui Ted. Și are tort un măr de data asta. Că el are voie să mănânce mere, de fapt le adoră. La mulți ani. Ted adoră merele. La mulți ani, Brighi, la mulți ani, Ted. Ted. Și pentru mine la mulți ani. Mâine o să fie ziua mea, mă rog, voi când vedeți vlogul ăsta, probabil că au trecut zilele noastre de mult, pentru că sunt în urmă cu vlogurile și stau prost la editare. Da, asta era scopul Ieșirii astea. să ne sărbătorim pe noi trei. Da, și a fost, cred că, cea mai bună alegere, să fim numai noi doi. Noi trei. Noi trei, scuze. Scuze. Să fim numai noi trei, a fost cea mai bună alegere, ne-am simțit bine. Noi întotdeauna ne place așa, să stăm singuri, să povestim. Cred că cel mai frumos cadou pe lângă urările de rigoare ne-a ajutat foarte mult să vă abonați chiar acum la canalul nostru, pentru că undeva la 60-70% din cei care vă uitați la vlogul ăsta nu sunteți abonați. Nu vă costă nimic, în schimb pe noi ne ajută. Ne bustuiește un pic YouTube-ul. Da, pentru că știți cum să cu algoritmii, cu toate treburile astea, ne-ați face un cadou, să zic așa, aniversar în perioada asta. Ochiuri. Facem niște ouă așa pentru un brunch, un late brunch aici, uite frumos, punem niște ouă pe rucola aici. Brighi a pregătit niște sandwich-uri azi de ziua ei. Și am avut un call aici pentru lucru și efectiv nu mi-am pus background. Și ce credeți? Credeți că a crezut cineva că ăsta e, nu e un background Google? Toată lumea a crezut că e background Google. Chiar așa se vedea. Deci totul e atât de cozy la cabana asta. După cum vedeți, inclusiv masa pe care mâncăm e o masă de hobbits din ăia mici. Scaunele sunt din astea așa de mult, soaca, din alea mici, drăgălașe. Foarte fain. Păi tocmai ca să nu pun aici o masă mare să ia din priveliște. Deci, dacă veniți, aici mâncați. Dar e suficient, adică parcă nu se putea găsi ceva mai potrivit ca să mănânci cu view ăsta. Uitați-vă cât de tare ninge, sper că se vede afară. Mulțumim, Ted, mulțumim! Uite, Ted ne salvează de acel lup. Uite, uite acolo e lupul. Că-s trei, de fapt. Așa face un pișu pe roata lui Paul.
Uite că strâng câine, cum gândește tu. Efectiv, nu prea ai altceva ce să faci aici. Probabil dacă ar fi vreme bună, ai putea să te plimbi aici un pic pe drumurile astea forestiere, dar în rest, îi devenit, stat în cabană, jacuzzi și cadă. Și stai, povestești. Te uiți la filme, asculti muzică. Există un videoproiector cu o planșă aici bună, stai, povestești. Ne-am plimbat și noi un pic pe drum, dar zăpada e foarte mare, că nu curăță nimeni aici, că n-are cine. Și sunt niște câini mari aici și noi fiind cu Ted, un pic suntem mai precauți cu plimbările, că na, poate că cu oamenii n-au probleme, că altfel n-ar fi dezlegați, dar... Mami deja s-a dus afară. Bai cu cățelul, că noi acum, uite, i-am pregătit aici unde să stea, ca să ne vadă el pe geam, că el vrea să ne vadă, deci nu contează, nu putem să-l ținem în frigul de afară. Și uite, wow, uite pe mami. Ai, Poate aici, în geam. uai, ce frig e. Plece? Cum e, iubire? Mega bună. Ia, hai că intru și eu. Era păcat să nu ne bucurăm de jacuzziul ăsta. Dar e super, doamne, deci uitați-vă la cadrul ăsta că suntem înconjurați de brazi înzăpeziți. Deci efectiv... Iarna n-am avut parte de așa ceva. Toată iarna n-am avut parte de așa ceva. Și ne-ar fi crezut că o să avem parte în aprilie, trebuie să mă bag în apă, că e frig. Este 40,5 acum, când l-am deschis avea 41,5. Pregătim aici masă festivă de ziua lui Brighi, somon, am prins aici, acum era afară. Ideea este că Brighi nu mănâncă, după cum știți, carne, este vegetariană, însă peștele nu e carne pentru ea. Păi somon și păstrăv. Somon și păstrăv mănâncă, motiv pentru care am luat un păstrăv somonat, un filet, credeți-mă, o să rămână din el, că suntem încăcios puțin. Am pus niște legume frumos acolo, niște baby morcov, brocoli și niște cartofi dulce să se facă frumos la cuptor înainte. Am pregătit aici bunătatea asta, aici am pus aici ulei, piper, condiment de pește, sare, acasă mai pun și unt. Și acum voi pune somonul aici și voi da cu această unsare, să zicem așa, și băgăm la cuptor 20 de minute. Deci și Jamila ar fi geloasă pe peștele meu. Vă zic eu. Stați să vedem când e gata. Cine are view din ăsta? Noi. De toți banii. Superb. Deci știi cum e așa în rafale. Deci vine câte o ninsoare, cum vedeți acolo pe muntele ăla, vine, ne ninge o tură, iese un pic soarele și tot așa, tot așa. Până am terminat noi mâncarea, s-a lăsat și noaptea. Aici avem bunătatea, ce o să mâncăm în seara asta. Asta e partea lui Brighi. Și acum facem un murtei frumos. Așa-l facem, nu cu ulei, ca să fie Da, healthy. la noi usturoi cu iaurt, Iaurt, de obicei. grecesc de obicei, da. Luminile sunt foarte difuze. Asta e tot în cabana asta, ceea ce e fain, dar, de exemplu, acum poate că ne-ar fi ajutat un pic niște lumini mai puternice. Dar nu e o problemă, că ne descurcăm. Hai să vedem verdictul sărbătoritei. Foarte bun. Mulțumesc! Dați subscribe acolo, Jamila 2.0. Care bun. Păcat că un pic legumele sunt Ce? S-o răcite. răcit, da, da, da. Miti aici un pic supărat. Noi mergem în jacuzzi. Uitați cât de frumos e aici. Supărat un pic Miții. Hai să facem test de inimă, să vedem dacă cedează inima sau nu cedează.
No. E bună inima. Se zice că dacă faci chestia asta, cam încă 50 de ani îți mai merge inima. Lejer. Acum că imediat în 2 zile are 31 deja. Da. Trebuie să facă una alta. Mă duc la 81. Pros and cons. Nu, ni s-a părut top, mai ales pentru că ești undeva foarte izolat, ești undeva în vârf de munte, undeva unde nu mai ai pe nimeni în jur, pe o rază de jumătate de oră de mers cu mașina 4x4. Priveliștea e superbă, adică cabana e foarte cochetă, e foarte drăguță, e utilată cu absolut tot ce trebuie, e instagramabilă. Fiecare colțișor mi se pare că e instagramabil și făcut cu bun gust aici. Cons, adică chestii care cumva să nu ne fi plăcut. Poate e un pic neplăcut asta că se răcește destul de tare cabana pe dimineață. Acum poate am prins noi frig, dar mă gândesc că dacă veniți iarna, e frig mereu și dacă sunt minus 20 de grade afară, nu știu, cred că trebuie să te trezești noaptea să-ți pui pe foc sau... Habar n-am, nu știu, dar nouă ni se părea că dimineața e cam rece când ne trezim, deși aerul condiționat mergea toată noaptea pe 30 de grade. Da, ești la ușa asta care se deschide pentru că patul ăsta de obicei vara poate e pe rost și poate fi scos afară pe terasă și gen mare hype pe Instagram cu treaba asta. Clar nu l-am folosit pentru că E zăpadă până la glezne. Dar dacă te uiți la ușa asta enormă din spatele nostru care se deschide, o să vezi pe la gather că e o crăpătură așa mică pe unde simți că intră aerul rece, deci probabil e o chestie de gather. Iarăși este aici o mașină de spălat haine, nu vedem rostul, mai degrabă ar fi fost fain să fie o mașină de spălat vase. Electrocasnicele top, deci au chestii de la Smeg, au chestii foarte rustice făcute aici. Dar cred că despre asta e cabana asta, despre reconectare cu tine și cu persoana de lângă tine și cu natura și cu priveliștea asta, adică chiar să te bucuri de lucrurile mici, adică să nu faci nimic, dar totuși să fie atât de fain. Să te culci și să te trezești cu asta, îți umple sufletul de bucurie. Și seara, eu seara la 1 noaptea mă uitam așa, cum e zăpadă, se vede și noaptea peste tot și mamă, era, parcă nu zici că e rupt dintr-un film de poveste din ăsta de Crăciun. Drumul până aici, v-am zis, aveți nevoie de 4x4, e un pic drum mai forestier și mai anevoios, dar dacă ai o mașină 4x4 cu garda ridicată, n-ar trebui să aveți probleme. Și să vă aduceți absolut tot ce aveți nevoie în materie de alimente și apă și chestii, pentru că nu ai de unde să-ți procuri nimic, absolut nimic. La un cons, internetul. Mai ales dacă plănuiți să veniți aici să folosiți internetul, nu știu, dacă vreți să lucrați sau ceva, e foarte slăbuț. Nu știu dacă v-am zis, cam 4-5 megabits pe secundă, e un net de la Vodafone. Așa pentru Instagram și din astea merg datele. E ok, deși și YouTube-ul pe HD, Full HD se încarcă cam greuț pe internetul ăsta, dar noi ne-am conectat de pe date mobile de pe telefoane, eu am Digi și îmi dădeam un 10 megabit și acolo e un 4G slăbuț în zona asta, deci ca să știți la ce să vă așteptați, asta să zice așa un mic cons, zic așa. Deci ca să vezi nivelul de zăpadă de aici, cam așa îi, de vom face scandal. Cât am plătit? Am plătit pe 2 nopți aici. De duminică până marți. Da, de duminică până marți. Nu știu exact dacă în weekend e mai scump, dar probabil. Da, mi-a costat cabana asta 1000, în mod normal e 700 de lei pe noapte, dar am rezervat-o prin Airbnb și Airbnb-ul și-a mai luat încă 200 și vreo 60 de lei taxa lor. Dar nu știu dacă poți rezerva altfel. Acum poate dacă vii a doua oară e altfel. Și legătura cu omul. Și legătura cu... Poate. Dar altfel ei și pe Instagram au pus link-ul de Airbnb, deci probabil asta e politica lor, rezerv prin Airbnb și automat ai și 200 și ceva de lei taxa. Da, deci Airbnb. mi-a costat 1650
Da? Și în plus, dacă vrei să folosești jacuzzi, mai plătești 200 de lei, Pe ședere. îi achiți omului dacă vrei să pregătească jacuzziul și să-l ai. Foarte fain și recomandăm cu căldură jacuzziul. Intrat în el, temperatură 41,5 când intrai, e adevărat scădea în timp pentru că e electric, da, gen, ne-am stat de fiecare dată câte o oră jumate și te aveau scăzut la un 38, deci... Vă mulțumim foarte mult că ne urmăriți. Sperăm că vă plac, să zic așa, ieșirile noastre, drumețiile noastre. Nu uitați, Briggy Exotic Travels vă poate oferi tot ce vă doriți, de la vacanțe până la Croaziere. ieșiri, croaziere, city break-uri, oriunde. Vă pupăm. Pa, pa, pa. Did, cine a venit? Săracu. Nu veni.